Bună, dragă mămică! Sunt Dita Depner și vreau să-ți povestesc astăzi despre importanța netăierii sau neclampării cordonului umbilical imediat după nașterea bebelușului tău. Știai că cei mai mulți bebeluși simt ca și o durere atunci în momentul în care iau prima lor gură de aer în plămâni, pentru că până atunci ei nu au făcut acest lucru, iar oxigenarea creierului s-a întâmplat prin cordonul umbilical direct din placentă, din oxigenul pe care îl dădeai tu copilului tău clipă de clipă. În momentul în care copilul se naște, copilul trăiește, să zicem, o foarte mare schimbare, de fapt cea mai mare schimbare de până atunci în viața lui. Gândește-te că în momentul în care apare în momentul acesta în exteriorul nostru și dând cu nasul și cu gura, cu fața lui de aer, el va lua prima gură de aer fiind o noutate și un șoc pentru el și atunci cea mai bună susținere a unui bebeluș care ia pentru prima oară o respirație, mai ales a prematurilor, este să-i lăsăm cordonul umbilical atașat de placentă pentru ca suplimentarea cu oxigen să aibă loc și să nu fie nicio problemă în momentul în care se naște și are acest șoc mic. Deci, dacă lăsăm cordonul umbilical atașat, copilul nu va percepe acea primă respirație prin plămâni ca un fel de traumă și nu va suferi nici de neoxigenarea creierului pentru câteva secunde din cauza noutății a noii respirații. În al doilea rând, de ce trebuie lăsat cordonul umbilical să pulseze? Pentru că gândiți-vă că între placentă și copil, timp de 9 luni, s-au întâmplat foarte multe lucruri. Placenta i-a dat copilului tău nutrienții necesari, oxigenul necesar și a făcut acel schimb de lucruri bune pentru el și bebelușul a dat la rândul lui rezidurile în placenta și placenta l-a dat mamei și corpul mamei a prelucrat aceste reziduri. Deci placenta a fost cea care a hrănit acest bebeluș și între placenta și bebeluș există un schimb sanguin, da? În care mama irigă placenta transmite prin sânge oxigenul, nutrienții și tot de ceea ce mai are nevoie bebelușul tău, iar în momentul nașterii, în placentă, se mai află o parte din sângele lui. Deci, dacă lăsăm cordonul să pulseze măcar un sfert de oră, 20 de minute, acel sânge care se află în placentă, care este al bebelușului, se va transfera în bebeluș, pentru că există acea chestie naturală care se întâmplă fără ca noi să o coordonăm, fără ca bebelușul să o coordoneze, pur și simplu e naturală ca placenta să se golească de sânge și să-i redea în circuitul copilului sângele lui de drept. Deci, cam după 25 de minute, o să simțiți în cordonul umbilical, dacă îl apăsați cu putere, nu o să mai simțiți pulsație. În acel moment putem spune că transferul de sânge placentar s-a efectuat, iar bebelușul a primit sângele lui, care este al lui. Nu este al mamei, nu este al medicului, nu este al firmei de recoltare de celule stem, este sângele bebelușului prin care el își primește de fapt celulele stem care se află în placentă. Deci în loc să dăm acele celule stem unui al treilea factor care intervine în acest proces, haideți să lăsăm celulele stem să se transfere din placentă în bebeluș și să beneficieze el direct de ele atunci când chiar are nevoie și atunci când consideră corpul lui că este necesar. Ce înseamnă să lăsăm cordonul umbilical să pulseze? Înseamnă să îi lăsăm timp bebelușului să se acomodeze cu noua lui situație de a fi născut, să-l lăsăm să se atașeze la sân, să nu-l despărțim de mamă, pentru că cordonul umbilical are 50-60 de centimetri, iar acest lucru facilitează clar luarea bebelușului în brațe și ținutul bebelușului până când se naște placenta. Bebelușul nu trebuie să plece nicăieri, bebelușul are nevoie în momentul nașterii și imediat după naștere de brațele mamei. Ele sunt singurele care îl vor liniști, să-și dea seama că totul este în regulă și că siguranța lui este
restabilită. Deci, haideți să nu mai dăm copiii în altă parte și să-i punem pe pieptul nostru, să-i liniștim ca să nu sufere de niciun fel de traume. Te aștept, dragă mămică, și la următorul meu video despre nașterea naturală, în care vei afla tot felul de alte secrete care îți vor fi foarte utile la nașterea copilașului tău. Mulțumesc!